Hai, te faci la somn? Până la urmă n-am înțeles cu cine dormi. Singură. Dar eu vreau să dorm cu tine. Eu singură. De ce? Vreau. Eu nu sunt pregătită. Tu nu ești pregătită să dăm eu singură? Ce e așa de greu de înțeles? E de bine sau e de rău? E bine, eu vreau să dorm singură. Știam că fi. Iezi. Dormim amândouă, da? Dormim? De ce nu? De ce nu? Că nu vreau. Că vreau eu. Când adormi, vine aici noi și mă bag lângă tine și tu nu știi. Și stau aici, în patul tău. Atunci te simt. Mă, nu mă simți că tu dormi. Nu știi. Nu știi.